Cul nostru totdeauna, acum și prunia și în veci, veci. Făcătorul și ziditorul și Dumnezeu al nostru. Glorile Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Și limană te avem și rugătoare bine primite către Dumnezeu, pe care l-ai născut născătoare de Dumnezeu neînnodită, ceea ce este a credincioșilor mântuire. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Iată, sfinților, a aflat izvorul vieții și ușa raiului. Și eu calea privind pocăință, eu sunt oaia cea pierdută, cheamă-mă Mântuitorule și mă mântuiește. Bine ești cuvântat, Doamne, și ați o junghia, ați ca niște miei, fiind mutați la viața cea neîmbătrânitoare, și pururea veșnică sfinților, aceluia cu adu-cudeu adinsul mucenicilor vă ruga să ne dăruiască nouă dezlegarea datoriilor. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Deci ați umblat pe calea cea strâmtă și cu chinuri, toți care în viață crucea ca jugul ați luat și mireie v-ați urmat cu credință, veniți de luat darurile care am gătit
pe noi îndreptările tale. Odihnește Dumnezeule pe robii tăi și așa la zemlei unde cetele sfinților tăi, Doamne, și drepții ca luminători strălucesc. Adormiți robii tăi, îi odihnește, trecându-le lor toate greșealele. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup spre mântuirea tuturor. Când neamul omenesc a aflat mântuirea prin tine, noi să aflăm raiul născătoare de Dumnezeu. Curată și binecuvântată. Aleluia, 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 mărire ție Dumnezeu. Nicolae Caraibot, Gheorghe Cerbicea, Constantine Curesco, Ione Dregan, Ione Dregan, Mariane Dregan, Nicolae Dregan, Ion Sive Frenț, Ruseline Frenți, Toma Frenți, Costa Iescu, Zaria Ivenescu, Ione Jatine, Nicolae Lovcescu, Zerie Lovcescu, Ioane Marine, Nicolae Marine, Șofrane Marine, Tăraia Marine, Ioane Micleu, Gheorghe Miulescu, Iosif Pandoru, Mihail Pandoru, Pavel Răunț, Petru Răuț, Gheorghe Stoicane, Constantine Străinescu, Iosive Străinescu, Nicolae Străinescu, Pavel Străinescu, Petru Tudorescu, Petru Tudorescu, Petru Vanușescu, Nicolae Caraibot, Petru Cloșan, Petru Dragan, Ion Iliescu, Iosif Lopcescu, Solomon Lopcescu, Nicolae Miocescu,
Ilie, Pandur, Pavel, Străinescu, Gheorghe, Tudorescu, Ilie, Tudorescu, din toate timpurile și din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de lupte, în lagăre și în închisoare pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român și pentru ca să ni se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluie! Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor, iertarea păcatelor în lor, de la Hristos Sfântăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cere. Sufletele fericiților într-o adormire eroiosă și luptător român, din toate timpurile, din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de lupte, în lagăre și închisori pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român. Odihnește-le în loc luminat, în loc cu verdeanță, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul, și orice greșeală au săvârșit ei cu cuvântul, cu fapta sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și viitor de oameni, iartă-le lor, Dumnezeu să ierte. Să ierte Dumnezeu! Că nu este om care să fie vin și să-l greșească numai tu singur ești fără de păcat, dreptate, dar este dreptate înviat și cuvântul tău este adevărul, că tu ești învierea și viața și odihna fericiților într-o adormire, eroi a neamului românesc, Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție, mărire, înălțăm împreună și părintele tău, cele predângători și prea sfântului și bunului de viață, băgătorului tău, Duh. Acum și pururea și-n veci vecilor. Și mi-a zis, pământ ești și pământ vei merge unde toți pământenii mergem, făcând tânguire de gropare, cântare, aliluia! Aliluia, aliluia, aliluia!
inimilor, pe care nu putează a căuta oștile îngerești, iar prin tine, prea curată, s-a arătat oamenilor cuvântul întrupat, pe care mărinătul cu voștile cerești. Cel ce sfărâm războaiele cu brațul înalt, cel ce prin negrăită întrupare și prin pătimirea cea de voie a unenescut Fiul Tău, Mântuitorul nostru Iisus Hristos, ne-a arătat că totdeauna după jertfă urmează biruințe și după cruce învierea. Auzi-ne pe noi care ne rugăm acum puterii și iubirii tale de oameni, pentru ca prin puterea ta să păzești neamul nostru, călăuzindu-l din biruințe în biruințe, din slavă în slavă, iar prin iubirea ta de oamenii, să dăruiești în ceata aleșilor tăi sufletele celor ce pentru credință și patrie s-au luptat în chip strălucitor și au căzut eroic, sufletele acestea la care un nor de martiri ne stau înainte și locurile unde odihnesc osemitele lor păzesc potarele pământului patiei, iar cinstitul lor sânge adapă vlăstarul în libertății noastre. Pentru aceasta dezleagă și iartele lor orice au greșit cu fapta, cu vorba și cu gândul, ca precum pe pământ au fost socotiți în ceata celor aleși, așa și în cere să-i numești în oastea sfinților moceniți. Și precum s-a arătat cinstiți de către oameni, așa cine a întâlnit Dumnezeule, să fie așezat cu sfinții ca aceștia, vitejii ostași, purtători de biruință, lupta cea bună au luptat și ca la vieții bine au săvârșit-o. Pentru aceasta, drepturile judecătoare dărește-le în schimb cu nuna dreptății, iar nouă celor ce datorim lor, trăim acum liberi, dăruiește-ne, Dumnezeule, puterea să pomenim jertfa lor cea mare și privind înfăptuirile făpturii prin lupta lor, să le urmăm vitejia. Caută, Doamne, din cer de pe tronul slavei, împreții tale și pentru jertfa înaintașilor noștri, binecuvintează și acum pe binecredinciosul poporământ de pretutindeni, pe conducătorii săi și armata țării, dăruindu-le biruința asupra celor podrivnici, bună sporire îndelungată și pace, că Tu ești Dumnezeu, Mântuitorul nostru, și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în veci, veci în lor. Nădejdea noastră, mărire ție! Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte binecuvintează! Cele ce a înviat din mureș Hristos, s-a devedat, ole Dumnezeul nostru, pentru că cine prea croate Maicii sale, ale Sfinților, slăviților și îndrătorul daților apostoli, ale preacuvioșilor de Dumnezeu, purtătorilor părinții ai noștri, ale Sfântului și Dreptului Lazare, cel înviat a patra zi din morți, și ale tuturor sfinților, sufletele fericiților, într-o adormire, lui ai neamului românesc, în corturile drepților să le așeze, amin. În senurile lui Avram să le odihnească, amin. Împreună cu drepții să le numere, amin. Și să ne minuiască
miluiască pe noi ca bune și de oameni iubitori. Amin. Între rog fericită dormire veșnic, odihnă de Doamne, sufletele adormiților robilor Tăi, eroi neamului românesc, și lepelor veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, fără de sfârșit. Dumnezeu să ierte, Dumnezeu să ierte.